Noi suntem tâlhari, suntem negustori. Doamne, dăm, Doamne, vreau, Doamne, făm, Doamne, n-am, Doamne, mă întrebe, Doamne, eu vreau și pe aia, nu mi-o fă pe aia, nu mă împiedica cu aia, nu mă încurca cu aia. Deci stai în calea fericirii mele. Ce treabă ai tu? Dă-te la o parte. Moise! Ia două petroaie, netede, și de data aceasta aduce tablele pe slovă de piatră, dar scrisă, cred că de arhanghel, nu le-a mai scris Dumnezeu. Dar reci ca și inima poporului și le aduce în tabără. Când vine mânia lui Dumnezeu? După ce Moise scoate neamul levitic sau preoțesc deoparte și ceilalți răzvrătiți să deschide pământul și înghite din trânsă și după aia mai poartă și 40 de ani în pustie în jurul muntelui, până o generație mor toți ca să nu-și dea nimeni seama că e pedeapsa lui Dumnezeu, că era un legământ făcut cu Moise. I-a pierdut așa în timp ușor, cum spunem și noi în popor, l-a pedepsit Dumnezeu, îi ajunge cât a păcătuit. Așa și ei au păcătuit și Dumnezeu a socotit că e de măsură să se oprească. Asta înseamnă contemplația. După ce terminăm cu prorocii, toți de la A la Z, indiferent, ați văzut cum sunt ei și mai mici și mai mari, dar nu sunt mai mici că n-aveau greutate sau înălțime. Nu, sau prorocia lor era una slabă. Nu. Unii au profețit lucruri despre înviere, cum e Ezechiel, unii au profețit patimile Mântuitorului, cum e Isaia, unul Ilie care a profețit liturgia Noului Testament, e și liturgistul Vechiului Testament, dacă vrem să luăm așa. Iona a profețit îndreptarea nenivitenilor și vezi ce frumos Sfântul Sofronie al Ierusalimului când comentează la canonul Andrei Criteanu, ce frumos spune într-un loc. Ci că se silea Iona ca prorocia lui să nu rămână de minciună. Că știa bunătatea lui Dumnezeu. Și ce făcea? Nu se grăbea să propovăduiască căderea Neniviei. Întâi s-a dus acolo pe malul Ninivii, s-a pus sub umbrusturi și sta și suita să așteaptă să vadă cum cade cetatea. Dar încă n-avea curajul să se exprime cum facem noi. Ai văzut, aude un prost o prorocie și imediat umple internetul. Sfârșitul lumii, de mâine crapă toți, de poi mâine se scufundă pământul, cu tare. Inflaționisme din astea bolnave, de astea minți milenariste, știi, ca eretice. Ei vor neapărat să vadă sfârșitul lumii și o să nerveze Dumnezeu într-o zi. N-am o veză-l. Dar încă nu face asta, mai are drepții lui. Și ce face Iona? Stă acolo, dar cum stătea el așa și cărtea, Doamne, dar ce nu se năruie odată cetatea asta? Un vierme de ăsta de pământ îi roade planta aia unde se umbrea el sub umbrarul ăla și o vestejește. Și se cam scârbește Iona. Și zice Dumnezeu, dacă tu de o plantă care te proteja de soare, că ești chelbos, să nu faci insolație, te-ai supărat atâta. Dar cum aș trebui să pierd tot poporul meu? Tu știi că cetatea asta toată e în cenușă și în sac și la rugăciune, 200 de ani a durat până a căzut Niniviu. Ei, asta era rostul profeților. Să nu scoată vorbe la întâmplare. Profeții lui Dumnezeu când vorbesc cuvinte sacre, sublime, pline de putere și de Duh Sfânt, nu vorbea napoda. Știm noi cine-i patriarhul tăcerii, dacă e să o luăm după legea patericală. Ava, Panvo, Marle, Astro al Pustiei, care a spus, zice, de câte ori am vorbit, nu m-am căit. Noi cred că trebuie să ne căim în fiecare zi de câte vorbe proaste scăpăm la întâmplare. Când spui tu, te rog să mă scuzi, am avut o ieșire, cam des ieșiri, rare ieșiri ca să te mântuiești. Mai mult tăcerea, așa spune, e o cântare la strană, să propovăduim tăcerea, să prețuim tăcerea. Ei, s-a încheiat Noul Testament, Vechiul Testament. Și începe un alt testament, dar începe o altă formă de îndumnezeire. Și ce găsim aici? Două elemente nemai întâlnite. Pe drepții dumnezeiești, părinții Achim și Ana, care nu devin numai profeți, ci instrumente ale mântuirii, pe Zaharia și Elisabeta, care nu devin numai profeți, ci și instrumente ale harului și ale mântuirii, și ce apar? Apar două personaje sau două persoane
care vor marca pecetea și cheia dintre două testamente. Ioan Botezătorul, cel mai mare om născut din femeie și înger în trup, dar mai mic în împărăția Dumnezeu, deci că îngerii nu poartă trup. Dar ca trăire, ce face? Prorocește, vede și împlinește tot ce spune. Iată mi-a Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Da. Scurt. Și auzi ce frumos spune Ioan Botezătorul, niciodată nu vorbește numele lui. Acela care m-a trimis, acela mi-a zis. Auzi? Este și trimis și i s-a zis. Nu te trezești tu peste noapte, proroc, că știi cinci sal din psaltire și a doua zi îți dai tu părerea. Ați văzut, a ieșit acum, e o modă, nu trebuie să ne supărăm. Și poporul aleargă după senzații, se trage de la showbiz, de la televizor, îi apar toți proștii și toți nemernici ăștia care vă scaldă câteodată mintea. Dar s-au învățat oamenii să alerge după senzații, știi? Trebuie ceva care să... cu măștirile, știi? A căzut o cireașă din copac și care-i treaba? A crăpat asfaltul. Deci, aia e știrea. Ei, noi trebuie să mergem pe cuvântul sănătos. Și ca să mergem pe cuvântul sănătos, trebuie să-l ai din gura omului sănătos. Avea Arsenie Papacioc o vorbă, duhovnicul mare de la Techerghiol. Ce bine ar fi să mă cerceteze Dumnezeu, dar când sunt cu gura deschisă, adică să intre Duhul în gura mea, să nu vorbesc aiurea. Ei, în momentul în care oamenii aleargă, ce caută? Profeții. Părinte, am fost la preot cu tuctare, mi-a spus tot ce e în familia mea. Nici nu știai tu, trebuie să spună el, mare noutate. Părinte, am fost la preot cu tare, mi-a spus că voi avea o problemă. Toți avem probleme. La biserică merg oamenii din trei motive. Ori că li-i drag de Dumnezeu, ori că-L iubesc pe Dumnezeu, ori că doresc de Dumnezeu. Iar a treia categorie de oameni care merg la biserică dintr-o altă clasă, sunt așa, credincioșii de duminică, observatorii și oamenii de rutină. Dar la rândul lor, aceștia fie că urmăresc ori greșelile, ori ceva interesant, ori ceva speculativ. Și atunci când apare ceva speculativ, ce apare? Un preot care a spus ceva ce n-a mai auzit el, dar nu rămâne cum a spus-o preot, o tâlcuiește el. V-a spus, trecem de Evanghelia de Amvon la cea din biserică. Deci, altfel ajunge la ureche cuvântul. A ajuns la ureche, se mai distorsionează pe drum de la oboseală. Și în momentul în care îl redă altuia, deja l-a redat strâmb. De-aia au avut grijă profeții, tot ce au profețit să rămână scris. Și când s-a demonstrat că ce a spus profeții e adevărat? Când s-au descoperit alea la Marea Moarte, toate pergamentele alea, când le-au constatat, deși era scrisă cu 2000 de ani și le-au găsit după 19 secole, au văzut că corespund cu scriptura noastră de astăzi, cea păstrată în Septuagintă, deci din ebraică, aramaică în greacă, intact și la fel. Deci este un cuvânt dumnezeiesc. Deci este un cuvânt iremediabil, irevocabil, conștient, convingător și adevărat. Deci ce a lucrat aici? Duhul Sfânt. Și cine au fost cei care au preluat acest cuvânt? L-au preluat alți oameni purtători de Duh, numiți cine? Apostolii. Pe baza cărui lucru? Pe baza unui stăpân al lor numit Iisus Hristos. Sau învățătorule. La un moment dat când Iisus le face și acelor 70 de apostoli așa un fel de reca, ca să spunem, și le vorbește numai în cuvinte dure, veți fi dați ca miei în mijlocul lupilor, veți fi uciși, veți fi omorâți pentru numele meu, veți fi dați la moarte. Au dispărut. Și au rămas doar 12 apostoli care au spus așa, voi de ce nu plecați? Păi la tine am aflat cuvintele vieții veșnice, deci au găsit izvorul de unde apar cuvintele sănătoase. Și ce au făcut acești apostoli? Întâi s-au mirat, întâi au rămas foarte perpleși că nu știau ce să creadă, încât a trebuit să intervină Iisus și să le spună,
Nu vă mai bucurați atâta că scoateți dragi, că vindecați bolnavi. E ceva firesc pentru omul ce crede în Dumnezeu. Celor ce vor crede le voi da putere să treacă peste șerpi, scorpi, balauri, puterea vrăjmașului. De moarte, de vorbea, nu se vor vătăma. Vor izgoni demoni în numele meu, vor izgoni dragi și așa mai departe. Deci vedeți, sunt lucruri firești. Nouă ni se par nefirești. Nouă ni se par nefirești că am ajuns atât de serbezi cum e zărul după ce scurgi brânza. Și când vedem prin zăr câte o bucățică de brânză, ne mirăm. O, da, extraordinar. Nu e extraordinar, frate, e real. Așa era pe vremea apostolului, se făcea minuni buluc, nu ca acum. Iese ăsta, Petru, din cetate, și cum se uita el în stânga, în dreapta, vede un olog acolo, cerșea și a spus, bani și argint, n-am să-ți dau. Dar foarte sănătos în numele Lui Hristos. Și s-a sculat ăla și a început să meargă și îl slăvea pe Petru de acum. Nu pe mine, băi, eu n-am făcut nimic, Dumnezeu te-a vindecat. Pe când astăzi ce fac așa zis și slujitori? Vai, dacă i s-a întâmplat la o babă ceva, imediat trebuie scris în Lumea Credinței, imediat trebuie scris în Credința Ortodoxă, imediat în Revista cu Familia, imediat în Credința Creștină. Ba, trebuie tipărit în 10 exemplare, dat în 10.000 de internete, trebuie să vadă, bă, că a făcut o minune. Băi, ce să spun? Deci, vedeți cât de slabi suntem? Am ajuns să ne mirăm de o minune ca de ceva care n-ar exista, parcă noi nu știm că Dumnezeu face minuni. Păi închipuiți într-o zi, la ora 7, când nu mai răsare soarele. Puneți-vă o întrebare de baraj. Închipuiți-vă într-o zi că nu mai ies apă din fântână. Închipuiți-vă într-o zi că nu mai funcționează telefonul. Schimbă Dumnezeu sensul undelor gamma sau X cu care merge mobilul. I-ai ucis pe toți, în masă se sinucid, că nu mai au ce tasta. Nu pune unul una pe psaltire sau pe ceaslov sau pe acatistier să roage, să comunice cu Dumnezeu în Duh. Nu. El are tanscrii, nu ăla. Ei, Dumnezeu vede neputința noastră și ne lasă în pace. Dar își alege oamenii Lui. Și unde găsim modelul absolut de îndumnezeire? Îl găsim în Fecioara Maria, care devine scaun de heruvim. Ați văzut cum se cântă la strană acum, în post, la acțiuni, ce frumos. Mitrasul tău scaun s-a făcut și așa mai departe. Și ai fost aleasă și fecioară între fecioare. Nu, n-am fost atent, că eram la spovedit și nu l-am prins din cap în cap. Ei, cine este alt personaj în Dumnezeu? Ioan Botezătorul. Ce face acest Ioan Botezătorul? Pune mâna pe capul lui Hristos. Auzi, să pui mâna pe capul lui Dumnezeu. Îți dai seama? Ei, și mai și spune Dumnezeu sfaturi lui Ioan. Îi spune sfaturi. Mergeți la Ioan și spuneți că eu am spus. Orbii văd, șchiopii umblă și așa mai departe. Asta înseamnă iluminare. Noi citim Scriptura ca pe o poveste. Dar acolo sunt niște taine care sar din dreapta în dreapta și tu nici nu știi unde ți-i locul. Adică ești pe sublitere. Și de ce spun lucrul ăsta? Pentru că minunile nu se fac pe plan tehnologic. A demonstrat-o Bruxelul ăla când a alergat după particulele alea. A dat, nu știu pe ce magăoaie, câteva miliarde. Și au alergat pe acolo niște particule până le-au obosit și a explodat motoarele. Adică în loc să explodeze particula, a explodat motorul. Ei, asta înseamnă să fugi după vânt, să-ți prinzi umbră. Palama ne-a arătat astăzi în duminica lui. Vreți viața lui Sfântul Palama? O găsiți la magazin. E foarte frumoasă. Isihas trăist în Sfântul Munte, om de înaltă cultură duhovnicească, combate nenorocirile lui Achindim și Varlam când vin și spun că isihasmul nu-i bun și neagă puterea și teoria lucrării energiilor necreate, va avea de suferit, va sta și închis, va fi eliberat, va ajunge arhiepiscop a Tesalonicului. Ce vreți să știți mai mult de el? Luați din viețile Sfinților Pândelete. Nu se pot da date biografice la întâmplare, trebuie luate cu precizie, că le și înțelegeți mai bine. Dar Palama este teologul luminii din inimă. Simeon, nou teolog, este teologul luminii din minte.
Și amândoi au unit lumina. Deci au făcut o punte între minte și inimă. De la Palamaș până la Simeon, nou teolog, nimeni n-a mai putut scrie ceva mai interesant și mai convingător ca ei. Pentru că ei au atins vârfurile teologiei. Deci numai un Grigore dialogul, numai un Ioan Grigore teologul, numai un Ioan Gură de Aur, numai un Vasile cel Mare, numai un Maxim Mărturisitor, nu prea a plouat așa cu teologi. Au fost cu măsură și bine puși de Duhul Sfânt în perioadele când biserica a avut nevoie. Un Ioan Damaschin și mulți alții. De ce aș vrea să spun lucrul ăsta? Ca să înțelegeți că ne arată Palama în duminica aceasta ce? Nu poți urca la Golgota până n-ai lumină dumnezească. Să ne întoarcem acum la eveniment ca să-l înțelegem. Pe când se grăbea Domnul spre patima sa, s-a suit în munte luând cu el pe Petru, pe Ioan și pe Iacov. Iată o altă întâmplare. Păi cum să faci tu separație între... Cum să faci tu separație între apostoli și să iei numai trei și pe restul să-i lași deoparte? Spun Sfinții Părinți, nu erau la măsura trăirii la care să înțeleagă ceea ce Hristos avea să arate.